Bună ziua! Eu sunt Nona din Armenia și astăzi voi citi o poemă în limbă română care e foarte interesantă și sper că o să vă placă. Într-o zi, pe când lucram, în grădină pe sub geam, îngrijind un trandafir, văd că intră un musafir. Era mic, abia-l vedeai, dar cu mustăți de tamai. Încăpea printre uluci, dar avea blăniță îndungi și într-un capăt dintr-o dungă îi creștea o coadă lungă. Era numai cât o floare, dar avea 4 picioare. Ochii albaștri îi clipeau și știa să zică miau. Ba să vezi și să te bucuri, sări în aer după fluturi și știa chiar să se joace cu câteva ghemotoace. Oare ce-ați fi făcut voi cu acest musafir de soi? Eu, oaspetele important, l-am tratat cu lapte cald. Ca să-l conving să rămână, l-am dat și un pic de smântână. Și pentru că era mic, l-am botezat Arpatic.